Ce zice David? Ce? Păi da, ce? Și ce mai facem? Păi... Și ce mai zicem? Păi... Da, și? Așa faci? Păi și ce mai... Păi ce mai face? Da, ce mai? Păi și ce mai face pe David? Păi ce spune? Ce zice? Ce zice David? Numai e? Păi numai e, zice. Și băloșim, da, băloșim. Păi ne... Așa, păi ne șterge tata la guriță, că după atâta... După atâtea explicații... Păi spune, și? Da! Păi și ce ne mai povesti? Da? E? Așa. Dar mai înghițim? Mai respirăm? Da. Cum zici, mama? Asta e mama. Asta e mama. Asta e mama. Asta e mama. Gata. Este mama. Filmatul. Păi de ce? Gata, am terminat, Gata, David. Am terminat cu convorbirea. Nu e asta, tata? Păi nu? Păi nu? Vorbim iară cu mama? Ce mai vorbim? David? Și ce? Cum zâmbește David? Păi, cum zice? Da! Și ce spune David? La șervețele? Gugu? Păi da!